Există multe tipuri de masaje în saloanele din România, însă de curând printre ele și-a făcut loc o nouă tehnică populară în Filipine. Este vorba despre masajul hilot, pentru care se folosesc frunze de banană. Vechi de zeci de secole, acesta are efecte uimitoare atât asupra fizicului cât și psihicului. Masajul tradițional hilot face parte dintr-o gamă specifică de masaje antice originale din Filipine. Cuvântul hilot reprezintă cultura filipineză, o persoană vindecătoare cu puteri de tămăduire. La sfârșitul fiecărui veri fac tranziția către anotimpul rece prin masaje care utilizează căldura. Iar masajul hilot este unul dintre preferatele mele, chiar dacă nu l-am înțeles la început, pentru că terapeutele filipineze mi-au explicat că prin așezarea frunzelor de banană încălzite pe spate, acestea subliniază și scot în evidență care sunt locurile în care ai tensiune acumulată în organism, durere blocată în mușchi sau în corp. Astfel, ele știu ulterior unde să exercite presiunea și unde să insiste pe parcursul masajului pentru a putea să elibereze corpul și organismul de aceste dureri interne. Și mă simt mult mai bine de când folosesc și apelez la masajul hilot. Frunzele de banană acționează ca antioxidanți și reînnoiesc pielea, adică această terapie are și efecte externe. De asemenea, sunt antiinflamatorii și analgezice, ideale pentru tratarea durerii. Banana leaves are came from our country, which is the Philippines, by putting a oil and then we put in a hot candle so that before we put in the body, we are scan it after, so we can trace the cold and the pain. Frunzele de banană încălzite sunt aplicate pe spate și nu se simte niciun fel de disconfort. Este o senzație plăcută de căldură care stimulează și accelerează procesul natural de relaxare. Terapeutele noastre originale din Filipine realizează o variantă tradițională a masajului, adaptată la societatea noastră și la nevoile fiecărui client în parte. Elementele clasice ale masajului, precum frunzele de banană și încălzirea acestora la lumânare, sunt păstrate, însă clientele noastre pot alege tipul de ulei folosit pe parcursul vizitei lor, precum și zonele pe care realizăm împachetarea. Specialiștii recomandă acest tip de masaj la începutul sezonului rece, întrucât ajută corpul să se pregătească pentru temperaturile care vor urma. La finalul unei veri în care clientele au redescoperit plăcerea masajului de relaxare și beneficiile masajului anticelulitic, acestea simt nevoia să facă o trecere spre masaje de sezon rece, care folosesc puterea căldurii și aromaterapia pentru a reda starea de relaxare și confort a corpului. We are suggesting that hilot massage are once or twice a week or four times once a month so that the body will heal, especially when you are in pain. Eu v-aș recomanda să faceți programările pentru masaj hilot, așa cum mi le fac și eu, de recomandat în weekend, astfel încât să puteți mergeți acasă ulterior și să trageți un pui de somn, pentru că o să simțiți nevoia în corpul vostru să vă refaceți și să ajutați organismul să-și revină.